What? Magma Cube. Gay Spider. Tu te bă. Nu cred. Minicartul. Am Diamond. Ce tare. Și de aur. Să ce Snowboard. Hold Ah, ce tare e ăsta. Diamond. Diamond. Îmi place. Hai să vedem ce fac chestia asta. Ei. Și magma. Și unele nu am mușcat de mult creativ și nu știam de chestiile astea. Și asta că greu să mișc, că dată pe Magma Cube. Ceva cub de magma. Dice tare. Da bun, ma a pornit să facem cu chestii, nu? Da, ce face? Precum să faceți fetele avem. No, bine. Faceți un super carusel. Super carusel sau un trenuleț, mă rog, nu știu cum să zic. E foarte simplu, mă. Luați power traile și puneți așa cât te vreți voi. Bine. Bun. După ce faceți chestia asta, puneți, să nu puneți multe. E mișto. Deci nu puneți multe, puneți vreo 5. Vreo 5. Așa. După aia, cu railul simplu, cu ăsta faci curbele. Despre că ăsta nu merge. Cine dorește curbe, să-și le facă. Am încercat să dau la curbe să puneți railuri. What the hell? Nu dor. Că nu dor, că grass block. Da, deci doar la curbe. Ce am și din nou să faceți voi toate curbe, vreți? Da, ce faceți curbe multe, păstrăți pe caroselul. Bun. Continuăm. Ce așa coborările astea, trebuie să faceți dacă vreți coborări.
Stai, mă. Stai așa. Minecraft. Poate deja ce nu te-a făcut. Bun, eu vreau să cobor de acolo. Cobori. Cobori. Și aici e pozarea pentru curbă. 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 Dar ce este pe care faci aici? Nu e... Nu știu ce. E mic doar, e mic. Bun, și aici că vreți să puneți așa un cub. Bun. Voi, în timpul în care am ieșit, voi puteți să mai puneți. Bun. Mă bag iară. Uite-ne. Wide. De nu că aveți grijă să nu dați click. Că atunci când ați dat click pe card, un simplu click, el se strică. Uitați, de exemplu, pun ăsta. Uite așa, uite, vedeți? Să dați tab jump ca să ieșiți din card. Din mini card. Din ce am construit noi. Cum îi? Iupi! Dacă mai dăm întoarce. Dacă vreți, pun așa, tilt person video. Și aici nu sunt cu video, nu sunt cu Herobrine. Sunt cu Steve. Steve. Care e mai naiv pe 10 trece. Steve, mă, ce nu te poți uita? Dacă vreau să facem, dau... nu. Trebuie până și un video. Cum vizualizați pe Steve dându-se pe ceva. Acum îi întoarcem. Și dăm din nou. Repet, asta doar ceva minor. Deci cam atât a fost acest episod. Nu uitați de like, subscribe, share